Câțiva ani în urmă, tot internetul și întreaga societate amuțit de la o fotografie îngrozitoare. În imagine era reprezentat un om, dacă mai concret o femeie, care șoca cu înfățișarea asemănătoare a șobolanului. Femeia s-a transformat în șoarece. Această denumire a apărut imediat în mass media. Printre miile de cititori au început să apară presupuneri despre originea acestei creaturi, jertfă a experimentelor secrete, hibridul dintre om și animal. Acestea sunt doar unele din șocantele presupuneri. De menționat că prin rândurile religioșilor și a fanaticilor se gesticula că această femeie a luat în derâdere numele lui Dumnezeu și a Sfântei Scripturi, fapt pentru care a fost transformată în șobolan. Dar care este adevărul? Cine este această femeie și de ce a ajuns la o asemenea stare? De fapt, realitatea e cu mult mai aproape de pământ. Femeia șobolan, care a fost în gura lumii, este una dintre sculpturile artistei australiene Patricia Piccinino. Oamenilor slabi nu li se recomandă să privească arta creată de ea. Pentru aceste capodopere înspăimântătoare, Patricia folosește silicon, păr și piele umană. Aceasta își iubește monștrii și îi consideră frumoși și neputincioși. Piccinino este convinsă că în viitorul apropiat ne vom putea întâlni cu aceste vietăți în realitate, dat fiind faptul că tehnologia biologică se dezvoltă foarte și foarte rapid. După cum vedeți în imagine, copiii sunt simpli, normal, dar stau alături de niște creaturi foarte blânde și drăguțe. Unii o consideră pe Patricia un geniu, alții cred că este bolnavă psihică și încearcă să aducă iadul pe pământ prin intermediul artei.